Trebuie să vedem ce facem ca partidele politice să nu fie dependente de o persoană sau alta, pentru că spre aceasta se bătea. Dar vreau să vă spun mai mult decât atât, că eu sunt absolut conștient de faptul că primul ministru este responsabil de acțiunile sale. Și să nu las loc pentru interpretare, eu sunt un om absolut rațional și odată acceptând să fiu în fruntea guvernului, voi duce responsabilitate de toate cele ce se va întâmpla pe parcursul acțiunilor acestui guvern. Atât mai mult, domnul Plahotniuc este și membru al echipei Partidului Democrat. Deci noi înțelegem că Partidul Democrat astăzi este responsabil în mare majoritate de acțiunile care sunt întreprinse în Republica Moldova și ne asumăm această responsabilitate. De aceea să judecăm pe rezultate atunci când aceste rezultate vor fi livrate. Asta înseamnă că recunoașteți că Partidul Democrat este independent de domnul Plahotniuc? Partidul Democrat nu este dependent. Și eu încă o dată vin a spune, pentru că ca să fie foarte clar, că și eu am zis că sunt un om rațional și nu mă voi lăsa să fiu dependent de nimeni absolut. Pentru că responsabilitatea o voi purta personal. De aceea și acțiunile vor fi ale mele, dar nu ale altcuiva. Astfel încât să pot purta această responsabilitate și să fiu sigur că ea este pentru acțiunile care au fost întreprinse de către mine. Eu vă mulțumesc foarte mult.